S-au vândut ca pâinea caldă. Anul acesta, voucherele pentru programul Rabla au fost la mare căutare. Am văzut pe internet că aveți de vânzare... S-a vândut, da. L-ați vândut? Da. Altele nu mai aveți. Cum? Nu, unul singur am avut al mașinii care a fost și atât. Inițial am plecat cu 1500, știți cum erau prețurile de anul trecut. Mai aveți cumva voucher la 2100? Nu, mai l-am vândut de mult. Aha. Am vândut de mult, aproximativ o lună și ceva. În prezent, singura soluție pentru achiziționarea voucherelor rămâne tot internetul, însă nici acesta nu reprezintă o variantă sigură. Puține. Dar o mers mai bine ca și el lanțani. Nu știu cum, s-o gândi lumea să dea erabile. Nu știu dacă mai sunt din vânzare, asta e problema, că sunt mulți care caută și nu găsesc. Cam la ce prețuri se vindeau? Nu știu, eu am auzit și 30, 25, depinde acum, eu știu. Dar 30, parcă am auzit pe internet prețurile. Ați auzit persoane care vroiau tichete, vouchere, că spuneți dumneavoastră că sunt? Câți vor. Vin la dumneavoastră? Da, vin, da, și întreabă, dar de unde, dacă nu sunt? În ceea ce privește reluarea programului Rabla, cei în domeniu nu au prea multe informații. În ceea ce privește programul Rabla 2012, la nivelul județului Vaslui s-au terminat toate cele 500 de vouchere primite de la începutul campaniei, iar până în prezent nu știm dacă vor mai ajunge să mai înceapă acest program anul acesta. Tichetele au fost în valoare de 3800 lei. Nici reprezentanții societăților de colectare auto nu au mai multe informații. Sunt convinși însă că programul Rabla nu va fi reluat decât poate în anul următor.